Evgenia Guțul este candidatul Partidului Șor pentru funcția de bașcan al Unității Teritoriale Administrative Găgăuzia. La emisiunea Tema de la Primul în Moldova, Evgenia Guțul a vorbit despre motivele care au determinat-o să se lanseze în politică și să candideze la funcția de bașcan, de ce a preferat să intre în campanie împreună cu echipa Partidului Șor, pe ce se bazează programul său electoral, dar și despre viziunile geopolitice pe care le are. Candidatul Partidului Șor pentru funcția de bașcan al autonomiei Găgăuzie, Evgenia Guțul, a declarat că decizia de a intra în politică a fost una bine gândită și asumată, iar scopul principal pe care îl urmărește este îmbunătățirea situației din autonomie. A fost o mișcare deliberată din partea mea. Eu sunt din satul Etulia, raionul Vulcănești. Știu cum să schimb situația în regiunea mea. Aș vrea să-mi direcționez toate abilitățile pentru bunăstarea Găgăuziei și a poporului nostru. Nu pot să stau deoparte atunci când am ocazia să merg în Găgăuzia mea, cu o echipă puternică și să schimb situația. Evgenia Guțul spune că pentru a îmbunătăți viața și bunăstarea locuitorilor Găgăuziei, contează mult pentru ajutorul și susținerea echipei politice a partidului. Oricât de pozitive ar fi intențiile candidatului, de unul singur este greu de obținut succese. Am făcut acest pas cu o echipă profesionistă, cu experiență, cu echipa Partidului Șor, condusă de Ilan Șor, care știe cum să transforme orașele și satele. Potrivit lui Guțul, echipa Partidului Șor are experiență de administrare la Orhei și Taraclia, lucru cunoscut de toată lumea din Moldova și nu numai. Echipa profesionistă a Partidului Șor este capabilă să transforme Găgăuzia noastră, însorită, într-o insulă de vis. Și-a exprimat încrederea candidatul. Vorbind despre viziunile sale geopolitice, Evgenia Guțul a subliniat că optează pentru neutralitatea geopolitică și intenționează să fie prietenă cu toată lumea, pentru binele poporului găgăuz. Ilan Mironovici și nașa comandă Partia Șor. Ilan Șor și Partidul Șor au spus întotdeauna că suntem un partid pro-moldovenesc, care lucrează în beneficiul cetățenilor moldoveni, dar optăm pentru neutralitate geopolitică. Vrem să fim prieteni cu Rusia și să aprovizionăm piețele rusești cu produsele noastre agricole, dar și cu Europa și Turcia. În același timp, Evgenia Guțul este sigură că va avea o campanie electorală activă, precizând că atât ea cât și echipa sa cunosc foarte bine problemele din regiune și știu cum să le rezolve, odată ce va fi înregistrată în calitate de candidat, împreună cu echipa sa, va comunica cu oamenii, va afla opiniile și dorințele lor. În concluzie, Evgenia Guțul a subliniat că cel mai important lucru pentru ea este bunăstarea locuitorilor Găgăuziei.